Salutare! Eu sunt Bucureci Andrei, un pasionat de muzică și designer și cumva aș vrea să vă povestesc despre cariera mea muzicală, care are 10 ani, 11 mai exact, și despre pasiunea mea pentru muzică și pentru ce înseamnă muzica ca și artă, ca și produs cultural, internațional. Cumva pentru mine a fost foarte important mediul în care am crescut și pasiunea mamei mele pentru muzică, pentru CD-uri, casete, viniluri, pentru artă cumva. Am avut noroc că am studiat arte vizuale de vreme și chestia asta m-a ajutat să am o cultură generală foarte vizuală și cumva să înțeleg ce înseamnă combinația dintre audio și video și importanța ei, relevanța ei în industria muzicală. Am avut noroc să colecționez de vreme și casete și CD-uri. Acum mai nou colecționez și viniluri și în 2009, când lucram în același timp la Radio Guerilla și am început să cânt împreună cu un colectiv de artiști și muzicieni în diferite proiecte, s-a creat o anumită energie cu ajutorul căreia am început și eu să performez. La început făceam spoken word în trupe precum Tunes in Our Heads, Laundry 2 și în timp am evoluat către cântat și compus și performat alături de Crowd Control. Crowd Control din 2013 a fost proiectul meu principal și am reușit să scoatem 3 EP-uri, 12 piese și încă un mixtape, ăsta Loud Blood Youth, cu încă 12 piese. Am avut noroc să mergem peste tot prin țară, în diferite festivaluri, în diferite contexte, cu diferiți artiști. Am cântat în deschidere la Rodion, am cântat în deschidere la Mark Reeder. Ăștia sunt doi dintre idolii mei din muzica electronică și cumva încercam să ducem lucrurile la următor nivel, să scoatem un album la Berlin. Nu am reușit să facem chestia asta, dar cumva nu este chiar ștersă de pe listă acest cel. Vreau să zic că cariera mea este definită de ce înseamnă un anumit gen de sunete. De exemplu, la 3 ani îmi povestește Tatiana, mama, că eu cântam Prince, Purple Rain. Ascultam foarte mult Queen, pentru că cumva era una dintre cele mai populare trupe din România, și România comunistă și România postcomunistă. Și colecționez și am o colecție de muzică și artă și ca un bagaj al meu de cultură muzicală constant. Am gândul și sunt focusat să descoper, să explorez diferite lucruri. De exemplu, vechiul meu coleg de trupă, Dan Michiu, are trupa asta, Jacuzzi, și de curând mi-am luat noul lor album pe casetă. M-am apucat de muzică, cu toate că eu eram artist vizual și tocmai terminasem arhitectura când m-am apucat de muzică, pentru că pasiunea mea insista și mă împingea să fac mai mult decât critică muzicală, decât comentarii, decât să fac parte dintr-o comunitate de pasionați de anumite genuri. Eram foarte, foarte mare fan de funk și de rock. Ascultam Blazaj, care îl combină genurile astea, și e o trupă care încă îmi place foarte mult. Vita de la Implant pentru Refuz și Blazaj încă este unul dintre oamenii care mă inspiră din Timișoara. Și pasul l-am făcut forțat. Eu îmi doream pur și simplu să scriu versuri și texte și să ajut o trupă să producă muzică. Însă, în perioada aia, un bun tovășar și prieten al meu, Body, care a cântat și cu Les Elefants Bizarre și acum cântă în Tourette Roulette,
mi-a zis că, băi, ar trebui să nu mai stai fundul pe canapea acolo, ci pur și simplu să vin cu acela microfonul ăla și să spui ceva în el. Dacă tot îți place Scrub Your Speed, recite ceva. Și așa am început să fac spoken word și am făcut câțiva ani buni exclusiv chestia asta, pentru că afinitatea mea pentru muzică consta foarte mult în mesaj. Încă sunt fan Nas sau diferiți artiști de hip-hop și de dancehall, reggae, care sunt foarte lirici, sunt foarte expliciți în mesaj și în vocabular. Și chestia asta m-a definit o lungă perioadă de timp. Îmi place să cred că, ca și artist muzician, sunt într-o constantă evoluție și îmi găsesc anumite lucruri care să mă definească. Am început să cânt, am un anumit timbru și compun într-un anumit spectru. După ce am compus mult muzică electronică fusion alături de Crowd Control și alternative rock fusion cu Lounge și cu celelalte proiecte Tunes in Our Heads, acum aș vrea să mă focusez mai mult pe muzică dub și pe pasiunea mea pentru un sunet foarte specific. Viziunea muzicii mele este următoarea. Nu există granițe, genurile sunt o invenție pentru marketing și cel mai interesant lucru pe care îl admir eu la anumite trupe, trupa mea favorită este Bad Brains, este energia și atitudinea prin care se detașează complet de ce înseamnă granițe muzicale și ce înseamnă gen. Adică e o trupă, Bad Brains, de exemplu, este o trupă care îți cântă hardcore punk și dub reggae în aceeași seară, în același setlist. Și mă atrage foarte mult ideea asta de a aduce într-un sound, într-un sunet, de a aduce elemente de inovație și de a reinventa, de a scoate ceva proaspăt, de a cumva rescurcircuita o traiectorie și de a sări peste preconcepții și peste, ca să zic așa, niște instrumente tradiționale de vânzarea așa zisului produs muzical, care de fapt este, din perspectiva mea, este un produs cultural și ar trebui să vorbim despre muzică ca și artă. Am un singur vis. Visul meu este ca muzica să ajungă în lumile noastre, nu doar în mediul virtual, și să fie o parte din viața noastră cum era o parte din viața generațiilor trecute, a părinților noștri, a bunicilor noștri, care am discuri din anii 60-70 ale lui bunicului meu, știi, cu muzică populară și mă fascinează, știi, că omul colecționa chestiile, le asculta cu plăcere duminica, când avea timp liber, avea ziua liberă și îmi place să cred că muzica este mai mult decât o evadare. Evident că eu sunt pasionat și pentru mine muzica este ca respirația. Dar vreau să cred că generațiile care urmează o să aprecieze muzica și să o aprofundeze într-un mod diferit față de cum există trendurile astea. Adică îmi imaginez că și văd tineri cumpărând viniluri, cumpărând CD-uri, mă bucură chestia asta foarte mult, cumpărând albume despre muzică și încercând să descopere lucruri noi. Chestia asta mă entuziasmează foarte tare și vreau să cred că visul meu este pe punctul de a fi împlinit. Știi?